Salut! În videourile mele am mai spus că limba turcă este o limbă aglutinantă. Cuvântul aglutinant vine din limba latină, din verbul aglutinare și înseamnă a lipi la oaltă. În limba turcă, prin adăugarea de afixe și sufixe la rădăcina unor cuvinte, se schimbă sensul acestora și astfel, prin cuvinte puține, putem exprima foarte multe lucruri. Astăzi vă voi da un exemplu. Cuvântul ghelemie bilirtâc este de fapt o propoziție complexă și se poate traduce în limba română prin puteam să nu fi venit. El are la bază rădăcina a două verbe. Primul este verbul gelmek, care înseamnă a veni, și al doilea este verbul bilmek, care atunci când este folosit de sine stătător înseamnă a ști, însă când este verb auxiliar